Eu sunt conștient că acolo e dificil, dar cumva să găsim tot așa acolo niște lopeți, să mai degajăm zăpadă pe aici, pe acolo. Și iarăși m-am dus și eu de curiozitate cu poapa șapcă, încă nu trecuse pe acolo nimeni. E lansată toată treaba. Comanda e lansată, sigur că da. Și o să meargă ca să poată și ascultați-mă 2 secunde. Eu am toată evidența utilajelor care se află în zonă. În condiția în care unul dintre ele termină undeva, sare la următoare. Nu pot să-l pun să facă marș dintr-un capăt al orașului. Nu, e foarte bine, dar să aveți grijă, asta e o rugăminte pe care o am, că m-am, să zicem așa, în dialog cu cetățenii, mai ales străduțele ăștia mai micuțe, acum de la Capela în jos, să mai mergeți puțin peste ele încă o dată. Am băgat peste tot. Dimineața a fost un arbore căzut la Hotel Gemina, drept în stradă, un cireș, un vișin. Am pus imediat, s-a tăiat și s-a transportat de acolo. Păstrările am rugămintea la păscările astea din spate, unde este ghera de gunoi la Petrișor, pune niște oameni să arunce niște... Ai tu nisipul acolo. Pune oameni de-ai noștri cu lopată să-l arunce păscările. La Petrișor, unde e ghera, să coboară în spate, la Hotel Maria acolo. Chiar la baza scărilor de la Petrișor. Hai, pune pe cineva să cu domnul primar și dânsul a constatat că e nevoie acolo de o mână de gospodar. Mersi să trăiești. Ascultă-mă încă o dată. Popa șapcă, ai zis? Da. Deci popa șapcă și Gemina, da? Mulțumesc. Așa. Mai departe. Cum facem ca în viitor să existe o obligație, cred că printr-un contract, o obligație între noi și asociațiile de proprietari, să-și rezolve ei, domnule, probleme din interiorul curților. Am avut până acum 3 solicitări de la asociațiile de proprietari, una din spatele blocului, din spatele școlii numărul 10, unde este terenul de sport, cel mai lung bloc să reduce materiale antiderapant, una de la blocul 8, în dreptul spitalului, intrării spitalului de la județean numărul 2, tot așa se reduce materialul antiderapant și am reușit să rezolvăm problemele oamenilor. Da, nu, asta e important, însă ar trebui și asociațiile, am transmis și un mesaj pe TV în sensul ăsta, ca totuși asociațiile de proprietari să ia măsuri și oamenii să iasă și să facă ei în curțile blocurilor primele operații de degajare de zăpadă. Că noi nu putem ajunge peste tot și noi cel mult putem să-i ajutăm cu nisip, unde sunt scări, de exemplu, acolo dacă cobori, că asta era iarăși o rugăminte, cum cobori de la pe terasă în jos înspre Zimbu, acolo iarăși e ghețuș, deci aproape nu se poate merge și la toate blocurile din zonă pe scări, că sunt scări, știi, ca să cobori în asta, tot așa e mare nevoie de nisip, ca să poată să nu alunece. Ducem oriunde ni se solicită, ducem nisip. Vedeți, dumneavoastră, nu putem cuprinde toată varietatea. Nu avem cum și nici de o să le știm. Dispeceratul funcționează 24 din 24, am oameni care n-au dormit de 30 de ore. Nu știu asta, păi da, doar n-am fost împreună. Întrebarea mea este, mulți sunt curioși să afle care este parcul nostru auto, în mare, așa. Eu știu că am cerut acum ajutor și la DADP, am cerut ajutor și la Pavil, dar spune-mi așa, în mare, deci ce utilaje avem scoase, piețe, prețul și celelalte acum pe teren. Deci avem două auto-utilitare Mercedes care în permanență au și lamă și material antiderapant. Avem un Unimog numai cu lamă care este cel mai puternic utilaj pe care îl avem. Mai avem 3 tractoare cu pluguri tractate care, bineînțeles că au funcționat la capacitate maximă. M-am întâlnit și eu cu câteva din ele și au fac treabă bună. Mai avem un carcer mic pe care l-am pus pentru trotuare. Încă 3 vase cisterne pe care le utilizăm cu soluție de clorură de natriu și am fost ajutați de către cloră de calciu, scuzați-mă, că nu cu sare, cu cloră de calciu. Și mai avem utilajele cu care ne-a ajutat ADP-ul, și noi, Telex-ul nostru ăsta nou, dar aici e un contrast. În 3 zile a făcut în urmă de casare, de verificare. Și când să-i faci verificare? Am fost ajutați de ADP-ul cu o folă și 2 Telex-uri și respectiv de
Apavil, care ne-a pus la dispoziție o volă și un Terex și 3 rave de 16 tone care se lucrează în zona Goranului. Da, am înțeles că, într-un fel, împreună și cu domnul viceprimar Gigi Matei, am stabilit ca zona Goranului, într-un fel, să țină responsabilitatea lor, celor de la Apavil, ca să vă descongestioneze puțin pe voi din... Și am uitat să vă spun, domnul primar, și autocredul de ADP-ului, cu care curăț acum arterele importante din oraș, după care voi trece în zona Fețeni. Da, numai cu ăsta pot să lucrez în zona Fețeni. La Fețeni, oricum, vă mulțumesc că aseară s-a rezolvat problema cu lumina și am zis că domnul Dascălu a lucrat acolo și cu oamenii de la voi și s-a rezolvat, că într-adevăr să stea o zonă întreagă fără lumină era dificil. La 12 noapte am terminat de curățat zona Fețeniului. Da, important e că și Fețeniul, iată, e legat la oraș. De acum încolo sper ca lucrurile să se îmbunătățească, pentru că, deși e nisoare, nu mai e viscol, nu mai e o nisoare așa abundentă și ușor se vor putea, să zicem așa, curăța străzile. Va trebui să intrăm însă pe trotuare, va trebui să vedem după aceea, când se oprește zăpada, cum luăm zăpada așa ușor și să o încărcăm în tractoare și să o degajăm. Da? Va fi o operație... După părerea mea, stăm foarte prost că de miercuri încolo s-au anunțat din nou. Da. Deci până miercuri mai rămâne să ne organizăm un pic. Suntem organizați, dar rămâne să ne punem la punct pe zone în care fiecare să acționeze independent la momentul ăla. Asta, într-un fel, a fost și un semnal pentru cei din opoziție, care, într-un mod populist, ați văzut, ne tot certau că am alocat noi fonduri ca să luăm utilaje de dezăpezire, să luăm un carcer suplimentar și așa mai departe. Ori aceste utilaje s-au... Vola aceea pe care scrie OK este de ADP-ului. Da. Nu e închiriată, nu e nimic. Da, nu știu, dar asta vreau să spun că poate că acum își vor da seama că orice utilaj care este cumpărat de primărie este pentru cetățean. Nu e ca să dăm noi bani pe tot felul de lucruri. Nu, v-am spus, i-am făcut norma de verificare în momentul de față. Deci n-a apucat să intre bine în pâine și i-am făcut și norma. E bine. Bun. Hai să mergem puțin pe teren după ce notez 2-3 probleme pe care ți le dă acum dispečerul de servici și să le vedem împreună și să vedem în ce măsură, să zicem așa, starea națiunii e una corectă. Am înțeles.